E pura mea. Hai, bă! Ia zi șeful. Dă-i șeful, zi tare, zi. Bă, ce ești tu? Bă, ce ești tu șofer, bă? Pavolă. Paul, atelaj. Patelaj. Băi, capturat, capturat. Știi că se vede pe YouTube. Gata! A fost frâna de mână și a venit la nivel cu pedale. Ia spucar la aia acolo. Și Da, așa. a venit la nivel cu pedale. Hai mă, să te vedem la Băi, Gogule! Bă, să-mi fac pula, n-am văzut așa pedale de asta. Fac pedale de